Hai să vă arăt cum să conectați un laptop la PS4. Toate chestiile care vi le arăt eu aici pe calculator ar trebui să le faceți pe laptop. Dacă un laptopul meu se deschide în 3 ani, vara direct pe calculator. Bun, primul pas este să băgăm cablul HDMI, trebuie băgat în acest port, iar cablul USB în porturile laptopului. După aia vă duceți pe site-ul de la cei de la OBS Studio și downloadați OBS-ul. După ce vi s-a deschis OBS-ul, după ce i-ați dat launch, așa ar trebui să vă arată, iar aici la scene vom da pe acest plus, vom da, numiți cum vreți voi scena, eu o lăs așa, iar la source it vom da la plus, la video capture, dăm ok, o să vă apar ca în această poză, unde ați dat click aici, o să vă apară USB video și o să vi se arate ecranul de la PC.